Salutare, ce facem în mai? Și mai e despre foarte multă nervozitate, despre multă intrigă, despre multe minciuni după culise. Și dacă copiii născuți din luna mai cumva nu știu, invidiază pe alți oameni, alți colegi, copii, înseamnă că asta vine din familia lor, de unde ei provin. Încercați cumva să nu faceți chestiile astea, pentru că cel mai mult le vine bumerangul la ăștia născuți din luna mai,